Bună și bine ați venit! Astăzi o să facem ultimul episod din Copilul în Galben. Bună! Nu uitați să dați un like și un subscribe și să scrieți și voi în comentarii ce vreți ca să vă mai aduc. Bun, unde am rămas? Follow the black cat. Ok. Wait! Unde este muța neagră în primul rând? Unde e muța neagră, mă? Unde e? De aici? Auto. Wait. A book goes here. Să duc cărți. Cărți. Uite una. Cred că va trebui să punem ordinea cărților. Și asta este așa, înseamnă că... Stai, mă. 1. Nu, asta e 3. 1, 2, 3. Bun, da, am înțeles. Deci este o ordine. Uite, 4. Care... Stai. 1, 2, 3, 4. 1. Înseamnă că asta vine aici? Înseamnă că asta nu e o carte bună, am înțeles. Ok, unde sunt celelalte cărți? N-am să vorbesc mult pentru că la fel, gen, tot ca la primul episod, acum avem o serie de quest-uri. Și apoi, vom vedea cum o să fie la final. Să spuneți și voi în comentarii dacă vedeți chestii care eu nu le-am văzut. Nu nimica. Din vina ta. Din vina ta sunt aici. E asta? Nu cred că e asta. Sau stai. Nu e asta, asta e încă unul. Uite, e asta. Come here. Yes, sir. Okay. Finally. Investigate the boiler room. Furnace locked. Ok, deci nu avem energie, asta vrei să spui? Ok, deci nu putem să... uite. Piece of coal. Trebuie să ridicăm temperatura. Yes! Oh my god! I did it, yay! Ok, să continuăm. Ok, nu aici, ok. Scuzați-mă din nou pentru cele 100 de publicități, dar n-am încotro. Nu, înseamnă că aici. Da, deschisă. Wow, se dărâmă tot. Ok. Să închis și... Dar e... Ok, credeam că era închis. Locked. Ia să vedem. Robot. Revive the robot. Insert the battery. Broken battery. Okay. I need a new battery. Welcome here. Requires a battery. Ok. Ok, cam să găsesc o baterie sau ceva. Nu, nimica. Uite aici, cred că am să găsesc ceva aia. Broken battery. Ok, aici am bateriile corecte. Măcar asta. Uitați, spun asta. Nu vrea. Ok.
Acum pot să văd și cât filmez. You alive? Săracu. Take the robot upstairs for repair. Dar e închis. Nu, nu-i corect. I can open this? No, I can't. Și cum trebuie să repar dacă asta... Ah. Oh, perfect. Bun, deci... Newt. Newt. Loading. Ok. Ați prostii. Gata. Hai mă, dar nu văd. Deci nu văd. Ok. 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 Una, gata. Una, două. Două. Oalea asta e extrem de greu. Yes, am reușit. Newt. Bună. Requires ink. Find ink. Aici jos. Am văzut ulei. Uite ce am văzut. What happened? Yay! Find ink for Newt. Atace nu booster. Okay. Stay here. Let's see dacă să mai fac ceva. Deci ne trebuie un booster. Dar nu pot să acolo, ok. Hai să te luăm și să căutăm un nou booster, sincer. Aș prefera... A, uite aici. Nu aici. Oare unde putem să găsim un booster? Newt. Aha, gata. Știu. Vai dacă te bag aici, o să deschid o nouă ușă. Am și o șmoară. Ok. Ok, stați puțin. Ok, m-am întors și acum am găsit zona în care trebuie să-l pun, care trebuie să iau astea. Get a booster. Unit, ok. Deci trebuie să fac un booster, înțeles. Bun. Nu găsesc nimica. Ce e asta? The magic door? Știu ce face asta. Și dacă le iau pe Newt? Nu? Merge. Stați puțin. Scuzați-mă, dar o să fie multe publicități. Ok, nu aici? Nu trebuie să pun aici? Ok, nu. Newt, vină cu mine. Newt, nu. Open. No baby. Baby. Doll Make volum 4. Mamă, ce fain. January 22nd, log 285. My dolls have confirmed apartment 10 as a new yellow site. The baby and his sitters so far remain unaware of my activities. Is it egotistical that I made the dolls look like myself?
Deci, da, nu suntem singurii care se află în această... Ah, e open? Da, e open. Need a bat for this guy. Where could you be? Tu cred că era în camera asta aici, cea mai sigură. Gen, n-ai cum, mă. Așa, mă, vezi? Can touch him by hand, ok. You stay here. Now we get Newt. Newt, come here, Newt. Boom, boom, boom. Newt, yay! Fly! M-a abandonat animalul după ce l-am ajutat. Find Newt. Where did he go? Oh my god, he's coming. I know I would need this. I need this, man. Give it to me. I can't get it. Oh well. What is closed? Liftul. Newt. Help Newt to repair the elevator. Cheie engleză. Cheie engleză, cheie engleză. Gata, știu. Nu. Screw, hammers. Da, uite aici. Nu știam că roboții poate să fluiere. Ulei. Nu. Ulei a zis. Unde am să găsesc eu acum uleiul? Wait. Cred că știu unde este. There you are. What's happening? Ok. Dar trebuie să repari. Hammer. Asta știu unde este. Asta știu unde este. Dați-mă că vorbesc în chat, dar nu vreau să țip. I'm scared of you. Think it's ready. Yeah, it's ready. Use the elevator. Yeah, ok, să mergi. What? A venit copilul. Credeam că n-a spus să vină. Ce păcat. Ok. The laboratory. In a secret garden, away from Pring's eyes, an asylum in Carcosa, protected by the Whis. Newt. We're here. Okay. Holy shit. Asta. Cool. What? Oh. Săracu. Ai venit cu mine? Oh. Ok. Investigate the... Wait. Stați. Ok. Investigate the alchemy room. Take a look around.
Requires to interact with. What is this? Okay. Elevator. Toys. Need some keys. I see now. Oh. Need a handle. Wait, can I use Newt? Yeah. Can I use Newt? Nu merge, am stai pe puțin. Voi stai aici, bă, Newt. Go, Newt! Newt? Is just out of reach. How do you call that out of reach? Ok. Bun. Ce uză ăsta florile oare, bă? Dar nu știu ce să fac. Pick up rubber duck. Oh, look. What is that? Newt, come here. Udă pe asta. Newt is busy. Newt, tu trebuie să uiți. Eram sigur că al Newt, yes, sir. Oh, what is this? Master Ball from Pokemon. Da, deci nu pot să pun aici. Ah. Okay. Now we activate this. And yes. Yeah. Need a battle. What's happening at the baby? Deci bilea aia e practic, nu trebuie să o atingă nimeni. Okay, we need to do a battle with the baby. Okay, I give me the key. Thank you. Now you're useless, like always. Need emergency brakes. Okay, I need this. Hey, I saw your eyes. Look, it's Kitty. Where is Newt? Newt, where are you? Okay, Jen, throw the baby. Te rog, pune că pot. Yay, bye-bye. Aha, deci trebuie să dau magnetul. Now I understand. Where is he? With the bottle. Okay. Feed the bottle. Okay, deci. Open this. Do this. I need you. Let's go, I'm so smart. Come on. Yes, give me the key now. Okay. Here. Follow the black cat. Stați puțin. Ok.
Where is Newt? Newt, I need you. No, Newt. Please stop. Pick up. It's locked. Okay, stop. Okay. Stop. What is this? Oh, now I understand. Wait. Ow. I need Newt. Cred că și aici, nu? Nope. Not here. Okay, I need Newt. Where did you go? Newt. Perfect. Fuck you. Okay. Let's see. Yes, sir. Cred că trebuie 3. 2. Is this unlocked? No, it isn't. Mă, gata, știu. Perfect. No, fuck you. Cred că am vrut și eu să văd ce făceau alea. Oh my... Am un pătrat. Pe aceea. Din ăla. What? Eu apăsam așa iurea. Sicar de Nicolas. What? Wow. Eu apăsam așa butoarea. Oh my god. Malul e mai traumatizat. I seem to open the front. Okay. This is open. Oh my god. Flashbang incoming. Take this. Okay, we take those. Open. Okay. Okay. What the fuck? What? Ce nașpa arată. Ok. Stați. Stați puțin. Ok, m-am întors. Deci, undeveloped film goes in here. Adică fără poză? Unde să bag? Ok, acum îl băgăm. Iau pe tine.
What the fuck? Nu-mi dau seama cum ar trebui să fac acest puzzle. Deci, if I close the door. It's broken. Nu-mi dau seama ce trebuie să fac. O să închid filmarea și am să vă anunț eu când am terminat. Ok, am reușit. Wow! Asta ce înseamnă dacă mă duc acum aici? Yes! Unde e maneta? Bun, acum știu. Bun, pick up ăsta. Ăsta. Facem poză la ăsta. Nu-mi imagina. Ops. Bun, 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 bun. The room needs to be dark. Yes, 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 yes. Yes. În sfârșit. Să zic o manetă. Oh. Yes, știu acum, bă, ce să fac cu el. Mă trebuie să fac poză la ăla. Close the door. Insert here. Bun. Scuzați-mă că vorbesc foarte puțin, dar chiar n-am nicio idee ce să vă spun. Dacă e decât să dați like și subscribe. Nu. Care mă era? Nu. Nu. Asta e, mă. Exactly. Mute. Na. Să meriți. Bun. Yes, sir. Let's go now. Add regard to what? Băi, ce suntem? Unde suntem noi? În Rusia? Deci. Pam, pam, pam. Ok. Deci verde cu roșu. Mama, mașina asta e atât de ciudată. O să bei ceva? Nu, da. Cu siguranță, bă, nu-ți dau o travă. Yes, sir. Ok. Wait. Wait. Dacă eu să deschide ăsta. Yes, sir, acum știu. Dacă oare să mă pun și eu? Da, știu, mi-am dat asta. Bun, deci da, acum știu ce să fac.
Mamă, you are a chubby boy. Ice Cream s-ar bucura de tine de mult. Go, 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 go. Stai puțin. Scuzați-mă din nou pentru cele 1500 de publicități, dar n-am încotro. Am găsit planta. Newt. Kill this guy. Hey! Newt. Newt nu merită. Te să opresc copilul. And how do I do that? Maybe a cannonball. It's unloaded. L-am prins. Yes. Yes. Doamne. De ce am făcut oare asta? Newt. Mai bine dacă lăsăm în pace pe copil. Take that. 3, 2, 1, jumpscare. Eram sigur. A fost ideea lui Newt. Wait, what? What? Yay! Woohoo! O să repornesc filmarea când? Sau... Da. Bună. World Collide. Their arrivals is inevitable. I must begin preparation. Aici pentru engleza mea de varsă și îmi pare rău că videoclipul durează foarte mult, dar n-am încotro, n-am cum. Chiar dacă aș tăia din părți, tot ar dura mult. Abe, o să-l fac mai editat, ca să fie mai frumos. What's happened? I didn't do anything. Wait. Oh, there he is. Yay, my boy. Whoa. What? Oh. The door open, but I need this. Discover final option. Sorry, but I can't do nothing. Now the kid is the master. Wait. December 1st, log 160. So, the gyrosphere and the world door above the alchemy room remain the last bastion between our reality and the unspeakable one. Should I be driven mad and forget my duties, I leave this recording as a reminder. Never open the door, and never allow the gyrosphere to stop spinning. If the rings ever so much as waver, it will find you. Okay. Okay, so we are gonna do the thing that we don't have to do. Yes, sir, we are so smart. The poor baby. Yeah. Stay here. Oh, no. Okay. Săracul are și el o fată. Wait. I think that will be an emergency. Do not drink. What is this? No, voiam să-l fac. Feed the baby. Okay, now we know. Păi stai mă, dacă ăsta înseamnă că... Oare dacă... Nu pot direct eu să fac la random? Gen...
Cred că da. Cred că da. Și dacă mergi, sunt cel mai steț. Te rog. So smart. Uh-oh. Stabilit. Burn. Yes. Now I need to go up. Hai să cred că ne apropiem la final. Man. Why, man? I want to help. Okay, emergency. Get the pacifier from kitchen. Hey, leave me alone. Pentru a doua oară. Unde ești? Pentru a doua oară. In nomine Patri. În numele lui Dumnezeu. Satanistule. Wow. Why is not working? Ok. Cred că este o ordine. Ia să vedem. Da, mă, este o ordine. Înseamnă aia și aia. Una. O. Final 3. Yes. Așa, mă, bravo, calmează-te. What the fuck? Bă, eu pe tine te-am să fac. Ok. Retrieve the core. Jumpscare incoming. 3, 2, 1. Go to see. Where? Right there. Okay, what? Yes. Drink. The doorknob. Escape. Thank you. Mute. M-ai salvat. Ok. Bun, let's go. Hai, mă, pe bune. Ok, gata, perfect. Chiude pentru acea publicitate. It's locked. But this is open. 3. What the fuck? Cred că filmarea se închide foarte de pentru că am doar 6%. Ok, uite aici o bucată. We need another piece. Ah, there you are. Și jumpscare. Where is the jumpscare? Haide, mă. Ok. What? Oh my god. We did it! Follow Newt, yes sir! Oh. Obosit, nu? Insert core. Acolo sau acolo?
L-am pus. Newt! Newt, run! What is happening? Newt! L-am omorât! Newt, nu! Newt! Newt is gone. Nu, bă! Wait. Wait, what's happening? Bă, ce se întâmplă? Newt! A fost o onoare să mă lupt cu tine. Bummer. Can I just... Dar nu pot să-l las aici. Nu. Hai să-l punem aici? Oare ce se întâmplă ea? Ia oare ce o să întâmple ea? Ok, se alinează pietrele. Îi semnul, bă, satanist. Ca lumea. Wait. Asta înseamnă că ne va duce... Ce mă? Nu! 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 Ok, acum chiar că l-am rânduit pe satana. Nu! Doctorul! Why did you bring him here? El a venit. Well... Not this time. What? Izarea a fost activă. Oh. Ia să vedem. Dă-te-mi o dată. Thank you for playing. This is not the end. New chapter, secret outfits and more. In the meantime, you can keep up to the day. Ok. Chapter select. Ah, ok. Stați puțin. Well, am dat de la capăt din greșeală, dar nu contează. Oricum am terminat jocul. Sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Să scrieți în comentarii ce vreți ca să mai aduc. Am să închid filmarea în 3, 2, 1, adio.